3 popoare au trăit pe pământul ăsta înainte de daci. Nu legende, populații reale, pe care abia genetica ultimilor ani le-a putut găsi, una sub alta. Iar când le pui în ordine, dacii nu mai sunt începutul poveștii. Uită-te la pământul ăsta. Munții în mijloc, Dunărea jos, Marea la est. Stepa care se întindea fără capăt spre răsărit, aici se va naște Dacia. Dar până atunci mai sunt mii de ani. Întrebarea de unde venim pornește aproape mereu de la daci. Și aproape nimic din ce credem despre origine nu supraviețuiește când punem oasele sub microscop. De vreo 15 ani există un instrument care schimbă tot. Genetica populațiilor antice. Extrage ADN dintr-un schelet de acum 7000 de ani și citești, direct, din ce populații se trage omul ăla. Înainte, despre migrațiile preistorice doar presupuneam. Acum le putem testa, dar instrumentul are o limită exactă. ADN-ul spune din ce te tragi, nu-ți spune în ce limbă vorbeai, ce te credeai, cu cine țineai. Ascendența nu e identitate. Ține minte distincția asta, fiindcă pe ea cade jumătate din confuzia despre originea noastră. Coborâm la Staratul de jos. Acum 10-12.000 de ani, după ce gheața s-a retras, pe aici trăiau vânători cu legători. Oameni care urmăreau turme, urmăreau anotimpuri, nu semănau nimic. Nu era un singur popor. De la vest la est se schimbau treptat, ca o culoare care trece dintr-una în alta. Ei sunt baza, fundul, substratul peste care se va așeza tot ce urmează. Și exact peste ei e pe cale să apese ceva complet nou. Pe la 6500 înainte de Hristos, dinspre Anatolia, Turcia de azi, pornesc oameni. Aduc ceva ce aici nu exista, agricultura. Grâu, capre, oi, case, sate. Atenție la ce spun datele. Agricultura nu s-a născut aici și nu a fost învățată de vânătorii locali. A venit cu oameni. Oameni care s-au mutat, generație după generație, și au intrat în Europa prin colțul ăsta de sud-est, prin noi. Și când au ajuns, nu i-au șters pe vânători, s-au amestecat cu ei. Este primul amestec mare de pe pământul ăsta. Și din amestecul ăsta de fermieri iese, pe pământul Moldovei de azi și mai spre est, una dintre cele mai uimitoare civilizații ale Europei vechi, cucuteni. Așezări enorme, mii de oameni, ceramică pictată atât de fină încât și azi o pui la muzeu fără explicații. E un obicei greu de înțeles. La fiecare câteva generații își ardeau propriile sate, din temelii, apoi le ridicau din nou. Genetic, eșantioanele de aici arată exact ce ne așteptam. Fermieri, dar deja amestecați, plus o urmă de vânători vechi, niciun strat nu vine pur. Reține un lucru. Civilizația asta strălucește și apoi se stinge, cu peste 2000 de ani înainte ca Burevista să se nască. Dacă vrei istorie românească ținută la zi cu date reale, nu cu mituri, aponarea spune algoritmului să-ți arate restul seriei. Pe la 3000 de ani înainte de Hristos, dinspre est, dinspre stepa de deasupra Mării Negre, vine al treilea val, păstori, călare, mobili într-un fel în care fermierii așezați nu erau. Aduc gene noi, da, dar aduc ceva mai greu de văzut în oase, cel mai probabil fundalul limbilor indo-europene, familia din care mult mai târziu se va desprinde și limba tracilor și a dacilor. Aici trebuie să repeți cu mine, cel mai probabil. Legătura dintre valul ăsta și limbile indo-europene e ipoteza dominantă, nu un fapt închis. Și genele de stepă nu înseamnă automat vorbitor de indo-europeană. Migrația aduce și ascendență și probabil limbă, dar nu sunt același lucru. Și acum partea care răstoarnă tot. Vânătorii, fermierii, păstorii stepei, niciunul nu era pur. Păstorii stepei erau ei înșiși un amestec făcut mai devreme între alte două populații. Fermierii, la fel. Niciun val nu e pur, pentru că fiecare populație nouă s-a amestecat cu cea găsită pe loc.
Nu există nicăieri pe scara asta un punct de pornire curat, doar straturi peste straturi. Ceea ce ridică o întrebare incomodă. Dacă totul, până aici, e amestec, unde stau dacii? Deci, când apar dacii, ca lume politică, în mileniul de dinainte de Hristos, ei nu sunt începutul nimicului, sunt suma, rezultatul. Vânători plus fermieri din Anatolia plus păstori ai stepei amestecați pe pământul ăsta vreme de 5-6 mii de ani. Dacii nu sunt prima pagină a poveștii, sunt deja capitolul 5 și asta nu îi face mai mici. Îi face exact ce a fost orice popor real vreodată oriunde. Un nod într-o rețea de oameni care s-au tot mișcat și s-au tot amestecat. Dacă vrei mai multe episoade care iau în serios complexitatea, în loc să o netezească, like-ul spune fix asta algoritmului. Aici trebuie să fiu cinstit cu tine. ADN-ul citește clar adâncul. Vânătorii, fermierii, stepa. Dar exact când ajungem la daci, se încețoșează. Dacii își ardeau morții, iar din cenușă nu prea scoți ADN. Profilul lor genetic e până azi greu de prins. Și mai departe, ce s-a întâmplat după romani, dacă populația a rămas sau nu, de unde vin de fapt românii, acolo datele tac și mai tare. Genetica îți descrie din cine te tragi. Pe de altă parte, cine ești, în ce limbă gândești, cu cine te simți acasă, alea le fac limba, cultura și memoria, nu oasele. Apropo, am deschis oficial contul de Patreon pentru Paralele Istorice. Dacă vrei să susții proiectul, episoadele și documentarea din spate, o poți face acum direct prin comunitate, fără sponsori dubioși, fără reclame, la perne miraculoase. Bonus, pe Patreon o să găsești conținut extra, schițe de episoade și acces direct la ce urmează. Linkul e în descriere. Așa că nu-ți dau azi un popor pur dintotdeauna aici, îți dau ceva mult mai bogat. Un pământ peste care au trecut lume după lume. Iar întrebarea ce rămâne, exact de la ea pleacă următorul episod. Dacă vrei să vezi ce se construiește pe straturile astea, primul regat care unește lumea dacică e episodul despre Burebista. Iar întrebarea cine rămâne după ce pleacă Roma, o desfacem în episodul despre Dacia după retragerea romană. Vă aștept acolo.